găsit la un nou video! Astăzi sunt aici cu Alexia. Bună! Iar astăzi ne vom juca Piggy, pentru că, de ce nu? Așa că, da. Se pare că este mapa Mall. Bine, trebuie să dau și acum la schimburi. Și se pare că abia a început. Da, acum a început. Asta e bine. Hai să vedem aici dacă, uite, e iarba, o să merg cu iarba și o să îi dau lui Zizi ca să o moară. Da. Wow, deja s-a trezit Piggy și deja se duce să își facă treaba Zizi. Ei. Bun, deci Piggy vrea să vină la mine, dar norocul meu e că l-a prins Zizi, că nu-l vedeam. Auzi, am și mie planșeul pentru că am cheia albastră și vreau să o pun. Ok. Pune și mie planșeul. Am Poți pus. să-ți faci cu treaba. Am luat cheia roșie. Ok, eu iau ce pe aici, dar... Vine Piggy. După mine. Ok, aici observ că nu-i nimic. Am luat cheia verde. Ce-ai făcut? Te-a omorât? M-am băgat în tunel că vreau să scap de Piggy și atunci, fix atunci, a venit șoaricii. Ah, și te-a omorât? Da. Nu, după tine. Bine, uite-te, de unde e Piggy? Stai. E sus. Acum a urcat sus, e la ușă. Nu, e pe cealaltă parte. Cred că coboară jos. Vezi că coboară jos. L-am văzut. Ok, fugi. O să merg. Ai intrat la Iarba. manechine? Yes. Am găsit iarba. E Îl pe văd, loc- îl e văd. la sala de jocuri. Este la cadă. Am văzut, am văzut. Urcă sus. De unde? A urcat. Ah, wow. Am crezut că a urcat pe partea cealaltă. Care s-ar putea să fie prieteni, așa că nu știu ce... Ok, nu nimica. O să punem pauză și așteptăm până se termină. Mor, ce skin are ăsta! Mor! Ok, gata. Haideți să mergem. Bun, deci ce să votăm? Nu știu. Hai să votăm tot molul. Pentru că, da, de ce nu? Ok. Tu ai ieșit din ultima mapă? Nu am ieșit din plant. Mi se pare că este prea grea. Nu neapărat, doar că pentru că sunt doi, e mai greu. Da, și cartoful. Cartoful și te împușcă. Da. Dar în rest am scăpat din toate. Chiar și din forest. Am scăpat. Și eu am printate. În afară de ultima. Da, și eu la fel. Bine, nici nu pot spune că m-am mai jucat, deci chiar m-am marcat foarte mult Piggy. Foarte mult timp Piggy. Da. Ok, de ce player? E Caca King. Ok. Cac King. Nu pot să citesc. Mă rog, are un nume super ciudat. Voi încercam să fac hack-ul ăla. Să văd dacă chiar merge. Eu nu o să fac niciun hack. O să vreau să scap. Am găsit cheia portocalie. Mă duc să o folosesc. Cheia galbenă. Uite, Sofia a reușit. Colega ta a reușit. A reușit? Da, dar nu reușesc să dau cu spatele. Ia, unde e? Uite-o. Uite-mă! Dar nu reușesc să merg cu spatele. Că trebuie să merg cu spatele, dar eu nu reușesc. Ce tare! Ok.
Am găsit renciu și cheia verde. Eu am flash-ul. De unde se folosea renciu? Rengiu? Am folosit renciul la ușă. Și unde se mai folosea? Ah, gata, mă, gata, știu. Acolo sus, prin tunelul ăla. La șoarice. Da, gata. Parcă. Știu, gata. Hai, vină că te Hai, aștept mă, aici. Zizi, du-te și prinde-o. Vine acum. Hai, zi, pe locaș. Acum vin. Nu tu să te blochezi. Nu, trebuie să mergi pe aici, pe interior. Și să iei Știu. stânga. Știu, dar mi-e frică de Piggy. Hai, acum, haide, du-te. Gata. Gata, hai, bravo. Piggy. M-a omorât. Asta e. Uite-l și pe ăsta. Păi eu sunt singura care face ceva. Bă, dar Zizi nu prinde. Da, asta e nașpa. I-am dat iarba degeaba. Mi-am spus că poți să trec pe lângă și m-a luat. Am luat cheia. Mai e singura. Am luat cheia albastră. Mai e singura. Ok. Dacă vrei să rămâi singură, nu-ți să te moare, dar să știi că e singura. Bă, unde zici la milimetru de aia și nu prinde, ce mai. Mă duc jos. Unde e? E jos. E la bucătărie, e la stan, Am e la văzut. bucătărie, la aragaz, e la verde, e la ușa verde. Și cred că urcă sus pe la cheia verde. Eu E trebuie la să mă ușă. duc sus. A, uite ranga. Hai că iau ranga. A venit jos? Da. O văd. Fugi! Vine după mine? Da! Încă mai vine? Da, e fix nu e chiar fix în spatele tău, dar e după tine. Aoleu. Nu mai Să scape de văd asta. dacă... Da, deși mi-a luat. Ok. Hai să văd dacă mai... nu mai vine după tine. Da, o? E sus. Bă, frate, i-am dat iarba lui Zizi și nimica pe bune. Bă. Jocul ăsta își bate joc de mine pe bune. Își bate joc de mine. E după mine? Da. Chestia e că nu știu dacă o să poți să faci toate astea singură. Știi ceva? Dă-te în tine. Că nici Zizi nu mă ajută cu nimica. Pe bune. Da. Jocul ăsta își bate joc de mine. Pe bune? I-am dat iarba lui Zizi. A stat o jumătate de oră să o prindă și n-a prins-o. Oh my god. Chiar îi bate joc de noi toți pentru că și pe mine m-a prins la milimetru, și efectiv am trecut pe lângă ea și mi-a pus că m-a omorât. Oh my god. Ce votăm? Hai. Eu post. Sau nu știu. Hai tot mol. Nu știu, am ceva cu mol. Vreau să... Sau ai carnaval. Hai, carnaval. Hai. N-ai mai fost de mult la mall. Ok, player. Pentru că botul e rapid și, da? Bine că botul pot să scap de el. E un loc în care el nu poate să vină, dar, da. Tommy Lee Woody.
Ai grijă să nu te omoare. Ok. O să trecem în asta. Ok, haideți să mergem. Bun, haide. O să merg prima dată aici, ca să văd dacă e ceva. Ok, nu e nimic. Vrei să spui că eu am luat cheia? Uite, cheia galbenă. Am luat cheia portocalie. Nu erai tu, era altă face. Eu am găsit cheia albastră. Eu am găsit cheia portocalie. Și după aia am găsit și cheia galbenă, doar că a luat o fată. Care semăna cu tine și am crezut că ești tu. Ok, păi eu vreau să merg să pun cheia portocalie. Dar e Piggy acolo, cred. Îți spun eu dacă vă pe Piggy. Unde e Piggy? Eu am luat cheia verde, am deschis, am luat cheia roșie. Acum mă duc să iau planșeul pentru că l-am văzut. Ok, am luat cheia albă. Da, du-te și pune la ușă. Nu știu unde e Piggy. Nici eu nu știu, deci dacă mă crezi nu l-am văzut. Gata, l-am văzut. Unde e? E lângă casa albastră. Ok. Fugi. Fug. Nu știu unde e acum. Era după mine. Ce-ai luat? Ce-ai luat? Renciu? Hai să mergem aici, ca să iau eu pistolul. Da. Iar tu. Haide. Gata. Pistol. Ok, am văzut. Uite pe Piggy. Vine după mine. Te-a prins? Nu. Ok. Dar am ieșit fix în fața lui. Oh my god, ok. Cred că e tot după mine. E după mine. Și... Dar nu e după tine. Ba nu. Te-a prins? Nu. Dar nici unul nu mai avea. Oh my god, vine după mine. Ce e cu mine? Nu pot să pun cardul. Codul. Ce am cu cardul? Vai. Gata, hai vino, că eu am pus ciocanul. Bă, frate, vine numai după mine. Dă Bun, target. hai să... Deci, efectiv, nu avea pistolul, am pușcat pe lângă. Vrea să mă păcărească. Hai că l-am luat noi după noi. Am scăpat. Ok, o să dau skip pentru că nu mă interesează. Fuck, m-a prins! Eu nu am scăpat. Ok, și da, cam acesta a fost video de astăzi și da, noi ne vedem data viitoare. Pa!